predicator creștin ce predica pe stradă în aer liber a câștigat despăgubiri după ce a fost arestat pe nedrept și închis pentru predicarea Evangheliei în urmă cu mai multe săptămâni. David McConnell predica în centrul orașului Huddersfield când trecătorii l-au întrerupt și i-au pus întrebări despre sexualitate și avort. Aceste subiecte au creat polemici cu trecătorii care au chemat poliția. Ulterior a fost arestat pentru o presupusă infracțiune de tulburare a ordinii publice și instigare la ură. McConnell, care a fost susținut în cazul său de organizația The Christian Institute, a fost în custodia poliției timp de aproximativ 6 ore înainte de a fi eliberat fără acuzație. Poliția din West Yorkshire și-a recunoscut responsabilitatea în actele depuse la judecătorie și a acceptat să plătească peste 3.000 de lire de despăgubire plus cheltuielile de judecată. McConnell a declarat că este mulțumit că poliția a recunoscut că ceea ce a făcut este ilegal. Președintele Republicii Honduras, Juan Orlando Hernández, a ajuns la sfârșitul săptămânii trecute în Israel în fruntea unei delegații de înalți oficiali pentru a inaugura ambasada țării la Ierusalim și pentru a semna o serie de acorduri cu statul evreu. Honduras are deja un birou comercial la Ierusalim și a anunțat deschiderea ambasadei în timpul mandatului fostului prim-ministru Benjamin Netanyahu. Hernández a întâlnit cu actualul prim-ministru Naftali Bennett la biroul primului ministru din Ierusalim și apoi a ținut o întâlnire de lucru cu participarea ministrului de externe israelian, Lapid. Miniștrii de externe au semnat un memorandum de înțelegere bilaterală pentru mai multe domenii. Bennett l-a numit pe Hernández un adevărat prieten al Israelului și a continuat spunând că poporul evreu nu va uita acest gest, ce va fi înscris pe paginile istoriei ca un gest curajos și corect pentru statul Israel. La o conferință organizată zilele trecute în estul Ierusalimului, la care au participat 200 de persoane, inclusiv ambasadori străini și reprezentanți din țările europene, unii dintre cei prezenți au uimit participanții prin luările de cuvânt foarte dure împotriva lui Abbas. Au fost invitați care s-au pronunțat împotriva continuării mandatului său, care a expirat acum mai bine de 10 ani. Uniunea Europeană este profund dezamăgită de decizia lui Abbas de a amâna alegerile parlamentare palestiniene. Un alt reprezentant al diplomaților staționați la Ierusalim a spus că Europa nu va mai arăta mult timp răbdare față de Abu Mazen, pentru că acesta împiedică democrația și este un obstacol în calea procesului electoral din autoritatea palestiniană. Personalități publice palestiniene au inițiat recent o petiție prin care îi cer lui Abbas să-și înceteze mandatul. Potrivit unei surse palestiniene citate de TPS, 3.000 de intelectuali au semnat deja petiția. Hamad bin Jaber Al Thani, fostul prim-ministru din Qatar, i-a cerut de asemenea lui Abbas să demisioneze. Parlamentul European a adoptat la 23 iunie controversatul raport Matici pentru a promova avortul liber și legal fără bariere pentru toate femeile din statele membre ale Uniunii Europene. Moțiunea privind situația sănătății și drepturilor sexuale și reproductive în Uniunea Europeană a trecut. Avortul gratuit și legal ar trebui să fie disponibil peste tot în Uniunea Europeană, spune raportul, iar barierele în care accesului la avort sunt văzute ca o încălcare a drepturilor femeilor și o perpetuare a inegalităților. Acest raport adaugă presiune asupra statelor care au politici pro-viață mai puternice. Uniunea Europeană recunoaște pe deplin că sănătatea și drepturile sexuale și reproductive sunt drepturi ale omului. Medicii care nu fac avorturi pe baza obiecției de conștiință încalcă drepturile omului. Altă problemă controversată inclusă în rezoluție a fost promovarea educației sexuale în școli. Ofițerul european al Alianței Evanghelice de la Bruxelles, Ari de Pater, a declarat pentru Evanghelical Focus că importanța raportului Matici este doar simbolică, deoarece asistența medicală și serviciile medicale nu sunt de competența Uniunii Europene. Cu toate acestea, atunci când este adoptat, raportul este o voce importantă în dezbaterea despre sănătatea sexuală și reproductivă. Alianța Evanghelică Europeană, care a solicitat respingerea raportului, este îngrijorată de direcția în care se îndreaptă moralitatea.